something fine. Mulțumim frumos, Iordache Marius! Toată lumea care a văzut Superman când era mic să ridice o mână. Mă numesc N-am propus, se fac un cocktail, se mai de dorul în casă. Ultimate Morning Cup 2014 continuă. Concurentul, mai bine zis concurenta cu numărul 4, Demeter Andreea, în aplauzele voastre. And she's recorded I think by Nina because of its intense aroma of apricot, high content of natural sugar, softness and a beautiful taste. De aceea le-am convenit, am fost circulat de chiar așa de frig. Marcel Bată, succes din partea noastră, din partea prietenilor tăi, din partea juraților. 3, 2, 1, start! E pregătit să ne minuneze cu cocktailul lui alcoolic, așa că deodată, da? 3, 2, 1, start, manu! Welcome back, my friends! Did you feel awesome last time you come here to the bar? Yeah? Yes! Okay, let's go to another trip. When you hear about France, what do you think about? Let me tell you. About famous castles. Yeah? Famous castle. And my castle today is built on Monin white cacao. Ok, ne pregătim pentru concurentul numărul 9, Cătana Bogdana, vreau să ne mulțumim tare mult.
Paris. A plecat să reprezinte România acolo la Paris, în Franța. Unul dintre cei trei, urcați-vă aici sus să vă vadă lumea. Bine, bine, bine. Voi sunteți podiumul nostru astăzi la Ultimate Morning Cup 2014. Să începem așa, cu locul 3. Locul 3, medalie de bronz, ca să zic așa. Merge la... Oare la cine pentru locul 3? Știe cineva? Popa Silviu! Nu mai are rost să mă locul 2, nu? O să trecem direct la campionul absolut. Campionul care va reprezenta România la Paris, Morning Cup. Dacă se poate să ridicăm mâinile sus cu toții. Domnul Angela Băiacă. Deci Morning Cup în el. Campionul absolut, Ultimate Morning Cup 2014, România, Cluj-Napoca, Sfârlea! Și normal, medalie de argint, locul 2, Cătană Bogdan, aplauze și pentru el! Paul ne va reprezenta România la Paris în decembrie. Ăsta a fost concursul Ultimate Morning Cup 2014 aici la Euforia, România, evident. Vă mulțumim tare mult că ați fost cu noi în această seară superbă. Vă dorim o seară plăcută în continuare și ne revedem la anul. Și mai atenție, câștigătorii, cei 3 câștigători, am nevoie de voi aici la Spider, locul 1, locul 2, locul 3. Să vină aici la Spider-ul cu Molin, vă rog. Luați-vă și cupa cu voi. Haide, haide, repede, hai, că după aia vă lăsăm să vă felicitați. Campionule, ia-ți cupa cu tine și hai la Spider aici, Paul. Hai că te feliciți după aia, Paul, hai. Hai. Bravo! Ăsta e podiumul nostru, bucurați-vă de el. Bravo! Și acum toți concurenții să vină la Spider aici. Să facem o poză împreună cu toți câștigătorii, toți concurenții, toți și 15, să vină la Spider, vă rugăm mult de tot. Absolut toți concurenții să vină la Spider. Haideți! Haideți, că nobii noștri toți sunteți câștigători. Facem poză de grup. Luăm amintiri frumoase de la Cluj-Napoca, de la Ultimate Morning Cup 2014, România, evident. Iar domnul Sfârlea Paul va merge la Paris.